Bună! În acest tutorial îți arăt pas cu pas cum să folosești aplicația NGT Charge by Elvo Technology pentru a încărca mașina ta electrică în doar câteva clipe. Primul pas este simplu. Intri în App Store sau Google Play și descarci aplicația NGT Charge by Elvo Technology. Creează-ți cont, apoi loghează-te și vei fi redirecționat direct către hartă. Înainte de toate, mergi în partea de jos, dreapta, la Account, adică profilul tău. Aici intră la Payment Methods și alege cum vrei să plătești. Fie introduci cardul tău, fie adaugi un număr de credite care vor fi folosite automat. Însă este important să știi, suma minimă este de 30 de RON. După ce ai setat metoda de plată, mergi la Invoice Details. Aici trebuie să te identifici ca persoană fizică sau juridică și să-ți introduci datele pentru facturare. Următorul pas. Mergi în bara de jos, la Locations, pentru a găsi stația cea mai apropiată. La fiecare locație vei vedea numele acesteia, programul, orașul, puterea, distanța, tipul de stație, prețul, numărul de puncte de încărcare, cât și disponibilitatea lor. Poți folosi și harta interactivă pentru a explora zone mai îndepărtate. Odată ce ai ales stația, conectează cablul la mașină. Iar din aplicație pornește procesul de încărcare. După ce ai autorizat plata, stația își va seta automat parametrii optimi. La final, vei primi o notificare că procesul s-a încheiat. Decuplezi mașina și gata! În aplicație, găsești și alte funcționalități utile. În zona de suport, prin Raise a Ticket, poți raporta orice problemă legată de o stație. Echipa noastră îți va răspunde cât de repede se poate. Ai și istoricul încărcărilor, de unde poți descărca facturile tale în format PDF oricând ai nevoie. Simplu, rapid și la îndemână. Ne găsești în toată țara, direct din aplicație.